Eu sunt artistul cu sticlă și vă desenez un grafic fără frică. Toți vrem să urmărim o acțiune, o criptomonedă, un instrument financiar, să-i vedem evoluția prețului. Cum facem acest lucru? Păi haideți să aflăm cum facem. Putem folosi un chart sau un grafic. Acum probabil vă întrebați de ce sunt afară. Până acum v-am obișnuit numai în interior. Păi am ieșit afară pentru că este weekend. Pentru că toată săptămâna am stat și am lucrat în interior. Asta fac traderii, asta fac angajații care lucrează la birouri, asta fac studenții, unii. Eu vă sfătuiesc atunci când este weekend să ieșiți în exterior, să ieșiți la mișcare, să ieșiți să respirați aer curat. Acum nu pot să zic că în oraș e un aer curat, eu am ieșit la marginea orașului. Dar eu cred că un trader ar trebui să facă și mișcare, să iasă, să se rupă puțin de stresul zilnic referitor la bursă. Ăsta e un sfat legat de sănătate. Chartul sau graficul bursier este cea mai folosită metodă de monitorizare a unui instrument financiar pe parcursul unei perioade de timp. Această metodă este cea mai utilă, cea mai folosită, cea mai celebră, cea mai benefică, cea mai faină, cea dintre toate, datorită faptului că permite vizualizarea fluctuațiilor pe bursă, adică creșteri și descreșteri, a unei acțiuni, a unei criptomonede, a unei perechi valutare, a unei mărfuri și așa mai departe. Acest chart sau grafic bursier poate fi setat pe o perioadă de timp cuprinsă între o secundă, 5 secunde, 30 secunde, un minut, 2, 3, o oră, o zi, 30 de zile, o lună, 2, 3, un an, cât vreți voi. Orice platformă de tranzacționare sau orice broker care permite tranzacționarea la bursă oferă clienților săi sau traderilor acest chart sau grafic bursier în timp real, atunci când bursele sunt deschise în cazul acțiunilor, și 24 din 24 la fel în timp real, în cazul Forex-ului, în cazul crypto exchange-urilor sau în cazul burselor de mărfuri. Prin această metodă a chartului sau graficului bursier, oricine poate vedea istoricul unui instrument financiar din punct de vedere al prețului. Ce bate soarele ăsta, mă dor ochii. De ce spun că chartul sau graficul bursier este o metodă foarte bună? Datorită faptului că un trader experimentat poate efectua anumite analize tehnice pe baza acestui chart, analize care duc la influențarea unei decizii de cumpărare sau de vânzare a unui instrument financiar pentru un alt trader sau pentru alți clienți la bursă. Aceste grafice sau charturi sunt de mai multe feluri, dar cele mai folosite sunt 3 la număr. Există graficul liniar, există graficul tip bare și există graficul tip lumânări. Și bate vântul foarte tare. Graficul liniar este cea mai simplă formă de grafic și prezintă informațiile printr-o serie de puncte legate în linie dreaptă. Să luăm ca exemplu graficul firmei Tesla. Să știm că graficul este format din două axe. O axă temporală în care se afișează timpul, perioada de timp selectată, și o axă a prețului în care ni se afișează prețurile. După cum observăm, graficul firmei Tesla variază de la un maxim de $740 până la un minim de $540. Momentan prețul actual este de $673,41 preț la închiderea bursei. Deoarece nu prezintă destule detalii referitor la prețul unei acțiuni, la prețul de închidere, prețul de deschidere, prețul maxim, prețul minim pe o perioadă de timp selectată, el este mai rar folosit în tradingul acțiunilor, criptomonedelor și a altor instrumente financiare. Totuși, pe tradingul de Forex Live, el este adesea folosit de traderii Forex datorită faptului că se poate vedea un trend pe o perioadă mai lungă de timp. Acesta este un grafic de pe site-ul TradingView, un site pe care vi-l recomand și dumneavoastră pentru monitorizarea acțiunilor sau criptomonedelor, un site care ne prezintă graficul cu multe instrumente ajutătoare. Partea stângă aveți elemente ajutătoare pentru a crea o analiză tehnică pe acest grafic, iar în partea de sus, în bara de sus, aveți diferiți indicatori și diferite formule prin care la fel puteți crea o analiză tehnică. Partea de jos cu acele coloane roșii și verzi reprezintă volumul de tranzacții
acționare. Când roșu e mai înalt, volumul de vânzare e mai mare, când verdele e mai înalt, volumul de cumpărare e mai mare. De asemenea, se poate selecta și timpul pe care să se facă acest grafic. Un minut, o secundă, o oră și așa mai departe. Derivat de la graficul liniar este și graficul tip arie, care, după cum se vede, este foarte asemănător cu graficul liniar. Graficul tip bare. Acest tip de grafic prezintă o imagine a evoluției prețurilor în timp sub forma unor bare, bețe, bețișoare, cum doriți să le spunem, și furnizează mai multe informații decât graficul liniar. De ce? Prin intermediul acestor bare oferă informații cu privire la prețul de deschidere, prețul de închidere, prețul minim sau prețul maxim atins în perioada de timp selectată. Cam așa arată un grafic tip bare pentru aceeași acțiune Tesla, cu aceleași informații ca și graficul trecut, ca și graficul liniar. Spre deosebire de graficul liniar, în acest grafic avem două instrumente, o bară bullish și o bară bearish, adică o bară de creștere și o bară de scădere. Elementele acestor bare sunt următoarele. Bara de creștere, în partea de jos, are un preț minim înregistrat în perioada de timp selectată, în partea stânga de jos este un preț de deschidere a acțiunii în perioada de timp selectată, în partea de sus dreapta avem un preț de închidere a acțiunii în perioada de timp selectată, iar partea de sus a barei reprezintă maximul de preț atins în perioada de timp selectată. La o bară de scădere avem în partea de sus prețul maxim atins în perioada de timp selectată, în partea de sus stânga avem prețul de deschidere în perioada de timp selectată, în partea dreaptă jos prețul de închidere în perioada de timp selectată, iar partea de jos a barei reprezintă prețul minim atins în perioada de timp selectată. Să luăm ca exemplu o bară de creștere, o bară bullish. O acțiune se deschide la prețul de $90 și se închide la prețul de $100. Prețul minim atins a fost de $86, prețul maxim atins a fost de $112. Așadar, aceasta este o bară de creștere, o bară bullish. O bară de scădere poate fi reprezentată în felul următor. Să zicem că aceeași acțiune se deschide la prețul de $100 și se închide la prețul de $90. Clar, s-a închis la un preț mai mic, este o bară de scădere, este o bară bearish. Prețul minim atins în acea perioadă de timp selectată este de $86, prețul maxim atins în acea perioadă de timp selectată este de $112. Aceste bare pot reprezenta ca perioadă de timp 1 minut, 5 minute, 10 minute, 15 minute, o oră, 4 ore, o zi, o lună, un an. Un exemplu real de grafic liniar avem în față, și anume natura, munții. Este un grafic liniar, un grafic tip arie. Avem creștere acum, avem jos volumele de cumpărare reprezentate prin depozitele cu angajații, bănuiesc, care sunt în interior. Angajații care pot investi banii la bursă, dar nu își investesc tot salariul și nu își investesc banii de mâncare. Avem un trend puțin ascendent acum, pe mijloc, apoi puțin descendent, asta înseamnă că e bearish. Moment publicitar. Hei, salut, stai puțin, spun ceva. Vrei să câștigi peste noapte la bursă? Vrei să te îmbogățești peste noapte? Vrei să bagi $50 și să scoți 1000, 2, 3000? Peste noapte, fără să știi nimic. Vrei? Spun un secret. Nu se poate. Nu se poate. Nu se poate să investești la bursă fără să știi nimic. Vei risca și vei pierde toți banii. Așadar, informează-te, urmărește un curs, dă un like acestui video, abonează-te la acest canal dacă vrei să mai afli informații și fii un trader informat și nu neinformat. Îți mulțumesc că ai rămas până la final. Te aștept cu un like și cu abonare la acest canal. Dacă tu consideri că cineva poate învăța din acest video sau din videourile de pe acest canal, te rog, distribuie acest video. Vrei să-mi adresezi o întrebare, mai vrei niște informații, mă găsești pe Instagram sau pe Twitter, ai link-uri în descriere sau poți da un comentariu acestui video. Ți-a plăcut? Te rog, dă-mi și un like. Nu ți-a plăcut? Te rog, dă-mi un dislike. Îți mulțumesc și ne vedem la videoul următor cu lumânările Candlesticks. Mersi. Păi... da, bă, asta e de... mai simplu, dar eu n-am prompter. Am văzut un câine. Sau grafic. Se aude? Am pus microfonul aici și sper să se audă. Aceste charturi bursiere la bursă
Vă mulțumesc pentru atenție! Ba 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 ba.